Okay, thank you, Freya, for the introduction, and I will start with my presentation. My name is Jaroslav Kocourek, and I'm responsible for the laboratory for the office in Czech Republic in Brno. Mă numesc Jaroslav și sunt responsabil pentru laboratoarele și birourile din Cehia. Okay, so I will start with my presentation. Voi începe prezentarea. Okay, also these are the main information about the product. Informațiile principale despre produs. Also we are speaking about the first all-in-one product, which is single phase. Vorbim despre 3 în 1 produse, toate produsele într-un singur produs, Okay. care se numește single phase produs. Produs monofazat. Monofazat, okay, correct. Also the battery is 5.1 kilowatt hour. Bateria este de 5,1 and is kWh. is 1C. That means that the battery can charge with 5.1 kilowatt. Se poate încărca cu 5,1 kW. Okay, and the inverter is from 3 to 6 kilowatt. Invertorul este de la 3 la 6 kW. And the main information about the products is that the inverter has 20 input current for the PV. Și informația principală este că invertorul are 20 curent electric de intrare de 20 de amperi. That means that the inverter is compatible with all the new type of solar modules. Ceea ce înseamnă că, convertorul este compatibil cu toate panourile solare de pe piață. The inverter has also 2 input for the battery. Invertorul are 2 intrări pentru baterie. That means now you can install one battery from SOLINTEG, and in future you have to decide you want to extend the system and you can install one more battery. It can be another brand. Ceea ce înseamnă că acum se poate instala o baterie de la SOLINTEG și în viitor puteți să decideți dacă mai doriți să instalați o baterie. O altă baterie de la orice alt brand. Here on the right side you can see the possibility of the battery installation. So one is the all-in-one battery and the second one can be the all-in-one batteries or some another battery brands. Așa, deci pe partea dreaptă aveți posibilitățile de instalare a bateriilor. Prima este instalarea unei baterii, invertor cu 2 baterii SOLINTEG, iar a doua variantă este invertor cu o baterie SOLINTEG și o baterie din orice altă gamă de produse. So the main highlights of the product is very easy installation and quick installation. Deci este foarte ușor și rapid de instalat. Asta este un avantaj de bază a produsului. The product has also excellent heat dissipation. That means because it's horizontal layout. Are o dispersie a căldurii foarte bună, pentru că este dispusă pe orizontală. The product has also possibility of local and remote control. Avem posibilitatea de control local și de la distanță. That means that you can do all the settings or on the display or through the SOLINTEG monitoring system. Ceea ce înseamnă că poți să faci monitorizarea de pe display sau cu ajutorul sistemului SOLINTEG de monitorizare. And the product is IP65. Protecția este IP65. Okay. Here you see some possible installation with smart meter. Sunt câteva posibilități de instalare cu smart meter. With smart meter, also you see the inverter cannot just control the load in the house and cover the consumption in the house. The inverter can also control the EV charger.
Se poate controla consumul din casă, cât și încărcarea automobilului, a mașinei, da. Okay, here you have some easier installation without smart meter. Instalații mai ușoare, fără smart meter. You are using just the built-in meter, and for the measuring the current you are using just the CT. Deci folosim built-in meterul, deci cel care măsoară din interior și what was the second one? CT is the current clamp. CT Current transformer. Curent. Yeah, current transformer. Okay. Yeah. Okay. Here's the parallel connection of inverter, so you can connect up to 10 pieces in parallel. Conectarea paralelă a invertoarelor se poate până la 10 invertoare în serie conectate. În paralel, pardon. Conectate în paralel. The parallel connection is very easy because you doesn't need any extra hardware. Conectarea paralelă este foarte ușoară, că nu avem nevoie de hardware. You need just connect the inverter with CAN bus, and the master inverter you set as master inverter and connect the smart meter to the master inverter. Deci doar conectăm invertoarele, smart inverter. Se alege invertorul de bază și după aceea smart meter. Celelalte se conectează la invertorul de bază. Okay, here we have the main key parameters about the inverters. Parametrii de bază a invertoarelor. You see we have the inverter from 3 to 6 kW. De la 6 kW. And on the DC side you can overload the inverter at 200%. Până la se poate încărca până la 200% pe partea DC, curent direct. Da? Okay, that means that when you overload the inverter at 200%, the inverter can really use all the energy from the solar modules. Asta înseamnă că la acest parametru invertorul poate folosi toată puterea solară, adică la maximum. Okay, for example, when you install for the 3 kW, 6 kW solar modules, de exemplu, când la 3 kW la un invertor de 3 kW instalăm 6 kW panouri solare, the inverter can feed the 3 kW to the grid and 3 kW to the battery. Invertorul poate asigura 3 kW în sistem și alți 3 kW în baterie. That means no energy will go lost. Asta înseamnă că nu avem pierdere de energie. The another important point, which I already told you, that the inverter has 2 battery inputs. Invertorul are 2 intrări de baterii. It has a bright battery voltage from 80 to 450 volts. De la 80 până la 450 volți putere poate genera. And very low starting voltage from the PV, just 80 volts. Și tensiunea de intrare destul de scăzută, foarte scăzută. Foarte scăzută, de 80 de volți. As you can see on the picture or over there, you see that the system is very compact for 5 kW systems, inverter plus 5 kW battery. Sistemul este foarte compact, după cum vedeți aici în imagine sau în spate la produsul nostru expus. And invertor de 5 kW, respectiv baterie de 5 kWh. Okay, and with weight less than 70 kilograms. Și greutatea de 68 kg.
Okay, here you can see the products and the display. It's an OLED display with 4 physical buttons. Aici vedeți display-ul OLED. OLED. Okay, it's an OLED display, so you can do all the settings, not just over the application, or you can also do a lot of settings on the display. Puteți face toate settingurile de pe display direct. Okay, you see from the bottom, from the inverter, all the connectors are plug and play. Vedeți partea de jos a invertorului, deci toate butoanele, toate conexiunile sunt plug and play. Okay, here you see the connection for the battery between the inverter. Aici vedeți legăturile dintre baterie și invertor. There is one more picture to see how the battery port looks like. Încă o imagine să vedem cum arată conexiunile de la baterie. And here you see the installation is very easy. You just connect it and just push together. Aici vedeți ce simplă este conectarea, instalarea, doar le împingeți una în cealaltă. That means the installation looks good. Instalația arată bine. And it's very fast, has a time saving. Și economisim timp, este foarte rapid. And here we have again some possible application or installation of the battery and inverter. Alte posibilități de montare a bateriilor și cu invertorul. You see, you can install the battery from the side or from the bottom of the inverter. Deci se poate instala din partea laterală sau din partea de jos. Or you can install one battery from the side and one battery from the bottom. Sau puteți instala una din lateral și cealaltă din partea de jos. And the battery from the bottom can be also some other brand than SOLINTEG. Și bateria care se instalează din partea posterioară poate fi din altă gamă de produse. That means now you can install just one battery from the side, and in the future you can always extend the system with one more battery. Ceea ce înseamnă că acum puteți instala o baterie din lateral și în viitor puteți instala orice alt tip de baterie din orice altă gamă de produse. Here's description of the good heat dissipation of the whole system. Aici este descrierea disipării de căldură în sistem. You see when the installation is horizontal, there is a shorter way of the air. Vedeți, când instalația este orizontală, calea aerului este mai scurtă. On the right side, you see the normal system where it's all in one, and the way of the air is very long. Pe partea dreaptă, vedeți când sunt dispuse pe verticală, atunci calea aerului este mai mare, mai lungă. That means the inverter can be overheated. Ceea ce înseamnă că invertorul se poate încălzi. And here in our way of installation, the way is very short, so the inverter is always very good cooled. Deci în prima imagine pe stânga vedeți că încălzirea nu se produce deloc sau foarte în timp, pentru că disiparea căldurii este mai bună. The whole system is really very quiet. That means it has less noise there, for example, fridge. Sistemul este foarte
E mai mic zgomotul produs decât zgomotul produs de la frigider. Okay, the whole system is also very safe. Este foarte sigur tot sistemul. We have installed isolation protection. Avem protecție de izolare. We have also integrated fire control. Avem control de incendiu integrat. We have also overpressure protection. Avem protecție pentru suprapresiune. We have also cell equalization protection. Protecție de egalizare a celulelor. And we have also over temperature protection Protecție pentru supratemperatură. and active DC power cut protection. Și protecție activă de întreruperea circuitului, adică a curentului DC. That means when something happened with the battery, the DC switch will automatically cut off Ceea ce the battery. înseamnă că dacă se întâmplă ceva cu bateria, atunci în mod automat curentul va fi întrerupt. Okay, you see the whole system is already, as I told you, is IP65. Tot sistemul este IP65. But some of the switch is IP66 and the terminal are IP67. Dar terminalul este IP67, iar protecția de conexiune este de IP66. We have also SOLINTEG Cloud or IntegHub 2.0, which is our monitoring and control service system. Avem SOLINTEG Cloud, IntegHub, care asigură monitorizarea de la distanță și controlul serviciului. The IntegHub is the the IntegHub is the application for smartphone. Is available for iPhone and also for Android. IntegHub-ul este aplicația de pe telefon, valabil pentru iPhone și telefoanele Android. So if you are interested, after the presentation I can show you some real installation, how the monitoring looks like. Dacă vă interesează, după prezentare vă pot arăta cum arată diferite sisteme de monitorizare. Okay, we are also compatible with many EMS. Suntem compatibili cu foarte multe EMS-uri. Sistem management de energie. Yeah, energy management system. Yeah, Yeah. okay. Yeah, so you see, also we are compatible with the main meteo control. Deci cu controlul meteo. Loxon. Yeah, Loxon is very popular in Czech Republic. Loxon foarte popular în Cehia. Now I will show you how easy is the installation. You can try it over there then after the presentation. Vă arăt cât de ușoară este instalarea. O să vă arăt după prezentare. First you have to install on the wall the battery and the inverter racks. Prima dată se instalează pe perete suportul, pe urmă invertorul și bateria. Then you have to align and hang up the battery. Deci trebuie să găsiți poziția bateriei și să o montați, să o agățați de suport. And then you have to install the inverter and push it together with the battery. Apoi se instalează invertorul și se împinge una în alta. Here we have the battery adapter. Also this means when you want to install the battery on the floor. Aici avem
adaptor pentru baterie, în cazul când vreți să-l instalați pe jos, pe sol. So you have to use, also as you see on the method here, you can stand up the battery on the floor and use the adapter for connecting the battery to the another port of the inverter. Trebuie să folosiți adaptorul ca să conectați bateria după ce ați fixat-o pe sol. Here we have the how to install the communication device. Cum se instalează device-ul de comunicare? As already my colleague told you, we have a duocom. That means it's communicating with Wi-Fi and LAN. Avem duocom, ceea ce înseamnă că se poate face comunicarea cu Wi-Fi și LAN. And this is not just a duocom. This is the new product which also support Bluetooth. Nu este doar duocom, este și noul produs care este un produs nou care se poate conecta la prin Bluetooth. And here you see your smart meter. Aici vedeți smart meter-urile. We are using own smart meter. Folosim un singur smart meter. This smart meter is produced and developed by SOLINTEG. Este produs și dezvoltat de SOLINTEG. And the advantage of SOLINTEG smart meter is that the refresh frequency is very high. Și avantajul este că frecvența de refresh este foarte rapid, înaltă, foarte înaltă. Because the standard smart meter sends the data or refresh the data one time per second. Pentru că smart meter-urile standard fac un refresh o dată pe secundă. And the SOLINTEG smart meter refresh the data every 100 milliseconds. That means it's 10 times more often. SOLINTEG-ul face refresh-ul o dată la 100 de milisecunde. That means the Deci mai rapid. Okay, that means the inverter can react much more faster on the load, on the changing of the load. Deci poate interacționa mult mai rapid în cazul invertorului. Da. And on the picture down on the right side, you see the CT, how it looks like here. În partea dreaptă de jos vedem cum arată CT-ul. Here you see the commissioning of the inverter. Also when you install new system, you have to use the application. Vedeți cum se instalează sistemul, trebuie să folosiți aplicația. You can download it from the App Store. Îl puteți descărca de pe App Store. Okay, and it's very easy. You have to create a new PV plant. E foarte ușor, puteți crea un sistem nou. And then you have to add the device. Și pe urmă conectați la device-ul, la telefonul dumneavoastră. And you have two possibilities how to add the new device. Aveți două posibilități ca să conectați la device. The first one is to scan the sticker. Primul e să scanați stickerul. Sticker. And the second one is to find the device over the Bluetooth. Și al doilea, să găsiți device-ul prin Bluetooth. Then you have to configure the network. Apoi configurați network-ul. And again, you have two possibilities. You can configure the Wi-Fi or LAN network. Depends on the connection to the internet. Și din nou aveți cele două posibilități prin Wi-Fi sau prin LAN, depinde ce posibilități aveți pe internet. And then you have to finish the inverter configuration. That means you have to set the country. După aceea trebuie să terminați configurația network-ului. Prima dată setați țara.
and then choose the working mode and choose the type of the battery. Alegeți modul de lucru și tipul de baterie. Okay. And that's it. Și asta este. Okay, thank you.